Hei, salutare la toată lumea, numele meu este Valentin și sper că nu mă audare. Azi o să filmăm niște Clash Royale. De fapt o să ne jucăm. Și da, azi de dimineață am început și o să mă joc. Să mai upgradez niște... Au, se aude prea tare. Am început și o să mă joc azi de dimineață. Level 2. Și avem niște goblin. Mai bun ceva de aici? Nu. Și da, nu sunt prea bun la jocul ăsta. Sunt la arena 2. Nu, aici a fost arena 1. Mi-aș dori să-l am pe Play și pe Baby Dragon, mamă. Sunt foarte buni. Și da, haideți să ne băgăm la un match. Direct așa. Să vedem dacă câștigăm ceva. Băgăm aici. Așa. Pe partea asta așa. Știu că nu e bine. Dar măcar mai țin puțin. Hai, deja gata, am pierdut. Nu sunt prea bun la jocul acesta. Și da, vreau să mă apuc de YouTube din nou. Bine, nu sunt prea bun. Fuck. Nu. Cred că o să pierd meciul ăsta. Dar din meciul următor vă promit că o să mă concentrez mai mult. Nu. Hai să lăsăm să pierdem. Cred că o să pierdem meciul ăsta. Repede. Se aude puțină gălăgie, am geamul deschis. Hai, gata, am pierdut. Am zis că meciul ăsta o să pierdem. Stați puțin, strac și eu perdea. Și... da. Deja am pierdut. Poate să ne mai jucăm alte jocuri în episodul acesta. Sau nu. Facem un episod de Clash Royale. Și... o să mai pun un episod mâine sau de seară. N-am niciun abonat, știu, dar... totuși vreau și să strâng. Așteptăm să atace el primul. Așa se întâmplă când nu ai ceva bun. Ia pe unde atacă ei. Pe aici. Trebuie să te uiți și pe unde atacă. O să punem un din ăsta. Nu, o vrăjitoare. Dar să vedem pe unde atacă. Hai, mă!
O să mă dai pe Atalanta. Nu! Yes! Seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1, win! Ce episod are? Bine, cu o coroană. Avem... nu prea. Cine știe ce, dar pentru mine contează. Pentru că n-am așa bun. Nu ne doi sunt de ceva bun. Nu mai căcaturi. Sper că mă aud. Și sper că nu mă aud are. Bine, dacă mă aud, sper că nu mă aud are. Hai, să așteptăm să taci el. Repede. El are mai bună armata. Repede, trebuie să mi se facă ceva. Nu. Witch. Pe partea asta.
Yes! M-am câștigat. Și da, cam acesta a fost episodul cam scurt de azi. Minutele trec repede. Sau haideți să mai deschidem cutia asta. Nu credeam că s-a câștigat acolo. Ha? Bullshit. Opa. No. Și da, toată lumea, cam acesta a fost episodul. La revedere!